trebui să-mi bag carnea asta, să știi că este foarte dulce, îmi place foarte mult, să încercăm să gustăm. Hai să încercăm. De unde am cumpărat cărnita asta? De la Mac. Din Cipru. Am luat să o gustăm special. Hai să reușim. La cooperativă. Perfect. Frumoasă. Nu le dai toate pe jos. Ține mâna acolo. Așa, că altfel stai. Spune-ne părerea ta prima dată, cum ți se pare? Pare a fi bună dacă mănânci două odată. Sau mai dulce. Și care variantă ai tu? Hai să vedem. 10 din 10. Burger teriyaki. Deci e super? Ok. Trebuie să-ți fac punga mai tare, dă-o jos.